Salut, prieteni! Astăzi o să fac top 3 cei mai buni fotbaliști din lume. Să începem! Pe locul 3 din topul de astăzi se clasează Gareth Bale. Născut pe 16 iulie 1989, Gareth Bale este un fotbalist galez care evoluează la clubul spaniol Real Madrid. La doar 16 ani, Bale a fost considerat cel mai tânăr jucător al Southamptonului. În 2007, Bale a semnat cu Tottenham Hotspur, o echipă din Premier League. Iar pe 1 septembrie, Gareth Bale s-a transferat la clubul spaniol Real Madrid, o sumă neștiută. El are numărul 11 pe tricou, iar în momentul actual joacă la naționala țării Galilor. Pe locul 2 se clasează nimeni altul decât Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo s-a născut pe data de 5 februarie 1985 în orașul Funchal, Madeira. Ronaldo este considerat unul dintre cei mai buni jucători din toate timpurile, alături de rivalul său Lionel Messi. El este primul portughez care a câștigat balonul de aur de 3 ori și al doilea după Lionel Messi, care câștigă gheata de aur de 3 ori. El și-a început cariera la CD Național, iar în 1997 el a trecut la Sporting Lisabona. Jocul său i-a atras atenția lui Alex Ferguson și iată așa a ajuns la clubul Manchester United. Iar în anul 2009 el a fost adus la clubul Real Madrid cu suma de 94 de milioane de euro. El a avut numărul 7 pe tricou și jucând pentru naționala Portugaliei. Și locul 1 din acest top este nimeni altul decât Leo Messi. Lionel Messi este născut pe 24 iunie 1987 în Rosario, din Argentina, cu o înălțime de 1,69 m. Este un fotbalist argentinian care în prezent evoluează la clubul Barcelona. Messi este considerat cel mai bun jucător din generația sa și unul dintre cei mai buni fotbaliști din istoria lumii. Messi a început să joace fotbal încă de la o vârstă fragedă, începând la echipa lui. El a început să joace fotbal încă de mic la echipa Newell's Old Boys, iar în anul 2000 s-a mutat cu familia în Europa pentru că a primit ofertă de transfer de la clubul Barcelona, având în prezent numărul 10 pe tricou. El joacă pentru naționala Argentinei. Ei, prieteni, cam atât a fost cu acest top. Puteți să lăsați în secțiune de comentarii cu ce să mai fac topuri. Ne vedem data viitoare. Pa!